Am vrut să facem o poză cu Ion și din greșeală am apăsat pe filmare. Am vrut să facem o poză și din greșeală am apăsat pe filmare. No, Ioane. Nu, acum nu mai poză, e filmarea asta. E, stă mai fain. Stă mai fain așa. No, cum facem, Ioane? Te însurăm? Ia-ți-o, Ioane! Te însurăm? E, când? Vrei să te însuri? Da, să găsești și o muiere așa. De 90 de kg. E din 90, din 20 de kg. Și de 20. Ce să fie? Bă, și de 20 e bună. Numai să fie vie. Numai să fie bine. Bine să fie. Să nu fie vie, că după aia face struguri. E să miște bine, să fie slăbus așa, nu... E ca mine așa, siluet. Siluet? E așa, siluet. 90, 60, 90? 90, 60, nu depinde, 40 de kilograme. Câți kilometri să aibă la bord? Câți are? 240! Cât are? 60-70 de kilometri. 60-70 de kilometri să fii băgat în ea până acum. Da, să fii băgat în ea. Dacă mâncă mai multe de asta, te beau, abia să vindec. Să vindec. Hai, nerodule. Băi, dar tu vrei una experimentată care știe treabă să facă sau vrei una? Și mie, de aia parfumată, spreiată, Nu, lasă. machiată, o țără, rujată. Rujată pe buze. E pe buze, pe cini, negri, tăiată sprâncenele. A, deci tu vrei aranjată de la salon? Aranjată, făcut coc pe aici, așa. Și cu tocuri. Și cu tocuri așa de 2 km. Ca să poți să ieși cu ea în oraș. Ca să pot să ies și eu cu ea. Ca să te bage sur radical. E sur radical acolo pe sumas. Sur radical acolo pe sumas. E acolo să mă bagi. Ce nerod, Ioane. Băi, Ioane, ăștia toți zic fraieri, unii fraieri de pe Facebook, că eu îmi bag joc de tine, că eu mă râd, dar uite, spune-le, știu că noi facem... Cum așa? Ion așa, șmecherul, mafios, orice bagă aci Camigu. Camigu. E, bag Camigu aci. El lucră pentru bani și din plăcere, nu-și bate nimeni joc de el, spui și tu. Nu, de cine? Ui așa, ui cât prieteni pe ceea. Ăștia sunt prietenii tăi, nu ne batem joc de tine, ca să fie clar. Noi ne râdem așa împreună cu tine, tot. Ne râdem, glumim. Râdem și glumim, că așa ne place nouă să facem. Așa ne place nouă, să treacă viața altfel. Să facem caterincă. Așa, deci să mai interpreteze greșit că toată lumea că râdem noi de tine și noi râdem cu tine. Știi, facem caterincă toți la grămadă, cum iasă, așa iasă. Dacă la lume îi place bine, dacă nu dacă nu, să nu se uite la oricine. Exact. Să nu se uite. Exact. Ori urât, ori fain. Exact. Eu sunt. Tu răspunzi. Eu răspund. Tu răspunzi pentru toate daunele. Eu răspund pentru toate ele. N-am treabă. Bun, restul băgăm la pierdere. Băgăm la pierdere.